Ai patent. Cine nu-ți bate inima mai tare? Bă, îți bate inima mai tare, mă. Măi, ce fac? Ia nu e așa. Acolo am luat și eu. Da, da. Mega, mă. Mega, stați. N-am să scoală aici. Hai să ne puși încolo. Mergem pe la cameră cu partea. Pe la cameră cu partea. Nu știu cum. Băi, știi cum vine urechea lui ăsta, așa dreaptă, ia, stai, ia mai stai așa. Așa, uite-te în față pe urmă. Haide mă, vei, dar fă-l aici, acolo. Mă, dă-te pula mea. Bă, ăsta filma cu camera. Parc. Shit. Oh, shit. Haide, vere, fă-l vere. Mamă, Bă, tu ai o soră bună, mă? N-am soră bună, bă. N-are un soră ăsta? Ce? N-am soră, dar nu e bună. Am soră, dar nu e bună, auzi. E mică, mă. Cum, mă, trebuie să-și dă soră că e cea mai tare. Câți ani are, mă? 20. Păi cum ai soră, dar nu e bună? 20, ce pula. Arată, e frumos. E fac cu cui. E bună soră sau nu? Da, mă, și pe... Da? Da, și pula. Ia, bagă și tu până la soră. Sau frate, bagă-ți până la frate, mă. Bine, la ce-l Nu mai știu un pula, mă. Haide, mă, că-i frică. Dar ce faci, tremuri de frig? Bă, ce aveți în... Bă, mere, ți-a luat-o pe video? Ce? Haide, mă, să vedem.